Bun. Da, băieți, ne-am mutat și într-o altă cameră. Altă cameră, mama, așa că. Într-un nou oraș pentru că, știți voi povestea cu bătăușul de la școală. Mamă, stai că iară ăla se joacă. Joacă, da, băieți, ne-am adus și într-un magazin, într-un, mamă, eu nu mai știu să vorbesc. Într-un... Doamne, pare, și nu pot și eu să mă pe foc cu voi, că tipul ăsta în camera lui, ia zi mă, de ce mă zi, mă, că vreau și să vorbesc cu oamenii, mă scrumi, mă, ia, ok, are că știu, ce te jucai? Ce te jucai? Mă jucam și eu, standard. Da, perfect. Bă, eu mă gândeam. Vrei să ne luăm mașină? Că prea mergi și pe jos și pe ele mă dor picioarele, bă. Hai să ne luăm mașină, bă, că ce Dumnezeu, să am și doi așa că ne dor. Că bine mă dor picioarele. A, da, bă, scumpi, pentru că ne-am mutat într-un nou oraș și ți-ai schimbat și tu skin-ul, nu mai ești un Steve ciudat. Să știu că nu mă cheamă Scrumi, mă Cheamă Scrumi. Mă, te cheamă Scrumi, ai înțeles? Te cheamă Scrumi. bani. Te cheamă Scrumi, bă, dai. Și cu asta ce facem? Lasă, bă, acolo, hai, vină încoa. Că mă doar picioarele, că n-avea nimic cu care. Bă, lasă ATV-ul. Păi nu e al nostru. Bă, nu e al nostru. În caz că nu știți, bă, băieți, am închiriat și noi. Hai să zicem și la mai ce s-a întâmplat. Deci am închiriat și noi pentru Andrei, pentru Scrumi, care de fapt îl cheamă Andrei, dar noi o să zicem Scrumi. Am închiriat un ATV și pentru mine acest scooter. Dar oricum mâine o să ne pierdem chiria pe ăștia. Pe astea. Unde ești, mă, Scrumi? M-am dus la dealership. Da, bă, s-a dus la dealership. Da, bă, s-a dus la dealership. Păi presupun că trebuie să mergem și noi după el. Bă, în ce altă direcție? Da, știam asta. În ce altă direcție? Da, știam. Ce ai zis că nu știam unde e dealership? Bă, unde e dealership? Că am uitat. Bă, unde e dealership-ul? Scrumi, mă auzi? Da? Zi unde e dealership-ul? O zi unde ești tu. Păi, nu știu, frate. A, stai că știu unde e dealership-ul, dar deci te-ai dus, mă, tu să ții mașină fără mine. Stai, bă, tu acolo, bă, că vin și eu, că trebuie eu să vorbesc cu casierul, că, da, eu. Bă, pune-te înapoi pe survival. Scromi! Survival. Aha, da, stai să dau un pumn, să vedem, să ne asigurăm. Oprește-te, Scromi! Stop. Survival. Pune-te pe survival. Păi nu știu. Da, băi, sunt mici probleme tehnice. Acum pe ce ești? Lasă- Acum pe... lasă așa că e bine. Acum pe ce ești? Pe tot pe creativ, lasă așa că e bine. Da, mă, stai! Bună ziua, bună ziua! Bună ziua, doriți o mașină? Da, dorim o mașină. Deci acum o să mergem să luăm o mașină. Da, Scrumi? Da. Hai să vedem. Noi ne ducem afară să vedem mașină. Bă, hai să ne uităm mai întâi pe aici. Bă, limuzia cred că e cam scumpă, nu ți se pare? Da, bă. Bă, BMW-ul ăsta arată bine, rău. Bă, da, nu știu acum. Ai cam multe chestii albastre, I guess. Ajung și pe aici. Păi, aia, Uite, ATV-ul meu. ATV-ul nostru închiriat. Mane. E închiriat. Băi, să facă ceva acolo. Bun, hai și afară. Da, dacă erau și două mașini pe afară. Pe afară și nu înțeleg ce căutau alea afară, adică trebuia să fie înăuntru. Mamă, eu iau pasta galbenă. Eu iau pasta galbenă. Hai să le zicem la... Hai să o zicem la doamnă. Bă, da, scump, stai puțin. Bă, știi ce am uitat noi? Știi ce am uitat? Ce? Să le zicem la abonat să se aboneze și să dea like. Deci azi-mă, câte like-uri se strânge la videoclipul de azi? Peste 40. Peste 40 de like-uri, bă, băi, este Scrumi 50 sus de tot cu săgeata
Știi? Nu, să arătăm că putem. Hai, Scrumi, să mergem. Scrumi karate! Creeper-ul karate! Scrumi e Creeper-ul karate, în caz că nu v-ați dat seama. Deci da, ne Gura- dorim și gura- noi mașinile alea de afară. Da, ne dorim mașinile albe. Stai să... Avem carne de Grozavă alegere. Costă 1 Roni. cash-ul. Bă, n-aveai tu un card? Da. Hai, te-i dau cu tot. Bă, dar tu n-aveai card? Hai, mă, te-i dau, gata. Hai. Gata, hai, am plătit. Hai. Bă, să parcă avea card. Da, ce știu eu. Bă, băi, stai. Că rămâne aici, mouse, fără bătăi. Hai, bă, să mergem acasă. Da, și o întrebare. Câți bani mai ai tu pe cont? O grămadă. Da, bă, băi, da. Bă, pe aici. Hai, băi. Mamă, eu pun în garaj, Prea atunci. Bă, I guess, cred că e loc pentru amândouă. Nu! Ba, e. Dă-te. Stai cum stăteai înainte. Așa. Dă-te puțin mai spre perete. Ok, și intrăm. Bă, lasă-mă, mașină, face. Uite, mă, că intrăm amândouă. Bă, Scrome. Vrei să dăm o întrecere? Bă, da, cu ATV-ul. Nu, mă, nu cu ATV, cu mașinile. Hai. Că degeaba, nici bă, noi nici măcar nu conduce. Că oricum mâine trebuie să dăm ATV înapoi. Poate o să mergem, o chem vrea să-ți luăm și ție un ATV personal. Bă, vină cu a, uite, vină cu a. Pe unde? Vină după mine. Ia. Facem o mică cursă, bă, băieți. Aolă, unde iau? Hai la plimbărică. Bă, nu pe aici. Bă, hai de aici până acasă, hai. Întrecere de aici până acasă. Nu. Ba da, Bine, bine. hai, vină încoa. Nu, bă. Lasă-mă aici, lasă-mă aici. Pe aici. Uite, pe aici, pe aici. Păi unde ești, mă? Păi vină înapoi, pe unde am venit. Adică de acasă. Hai că vin. Uite-mă, Ha, mă. uite-mă. Da, mă, da, hai. După pe aici și după așa. Și după facem așa și gata. Oficial a început cursa. Stai, mă, că nu știu unde ești. Mergi tot pe... Uite, mă, vină încoa. Vină încoa unde sunt eu. Ui! Bă, unde ești, băi? Aolo! Scromi. Sunt acolo pe unde am mers prima dată. Mai știi? Aoleu, bă, băieți, mici probleme tehnice. Andrei, Scrumi, ne întâlnim acasă. Bine. Fără întrecere, ne întâlnim acasă. Bă, nu ăsta. Bă, nu facem întrecerea. Știi ce facem? Dacă abonații noștri dau peste 3 like-uri la acest videoclip, o să facem un videoclip în care facem curse cu mașinile și cu ATV-urile și cu tot ce vrei, da? Nu! Mi-am blocat mașina! Yes. Scrumi s-a blocat mașina. Titlu de obiect. Scrumi s-a blocat mașina. Da. Hai, bă, acasă. Deci ești de acord cu ce am zis? Nu știu. Băi, eu închid videoclipul fără tine. Bun băieți, cam acesta a fost. Stai, bă. Bun băieți, cam acesta a fost videoclipul. Acum mai și râs, mă, Scrumi. Bun, cam acesta a fost videoclipul. Pa, pa!